Bună seara, dragi colegi mei! Sunt eu, prietenul vostru, Andrei. Iar aici avem Nagra. Sunteți familiar cu această operă de artă a sunetului filmic. O piesă superbă de punct de vedere istoric al sunetului de film. De altfel știți că este de mult dusă și nu funcționează decât alimentată de la priză, ceea ce ne limitează opțiunile de a filma și a trage sunet cu această Nagra. Însă, prietenul vostru, Andrei, adică eu, a găsit o soluție magică. Și ia priviți. Urmăriți cum această Nagra nu este legată la niciun cablu de alimentare și totuși Shazam! Ea merge! Acum ascultați la mine, dragi colegi. Aici ne jucăm cu forțele întunecate. Nu trebuie luat în derâdere puterea de a alimenta o Nagra fără a o băga în priză. Însă, pentru invocarea acestor forțe întunecate, este nevoie nu de una, nu de două, nu 3, nu 4, nu de 5, nu de 6, nu de 7, nu de 8, nu 9, nu de 10, nu de 11, ci de 12 baterii alcaline tip D de 1,2 volți.